Oh, Nuțâcă. Nuțâcă. Nu vreau să pățești ceva, Nuțâca mea. Eu te iubesc, eu fără tine mor. Mor. Nuțâcă. Nuțâcă, Nuțâcă. Nuțâcă, la... Nuțâcă. Hai, te-a luat miorcăial acum. Nu știu ce s-a legat de mine. Aoleu. Înțelegi? Acum vă pasă, ai? Cum adică vă? Cui nu-i pasă? Cui? Uite la cotoarba aia de fita. E că Lucifer eu m-am lămurit. Asta, asta știi cum a fost, mitule, că n-a dat nici că jegul de sub unghii pe mine. Nu vorbi așa. Vorbesc că eu am niște informații. Te rog eu frumos, nu te băga, te rog, lasă. Mănuțăcă, auzi? Da. Ia spune-mi. Joacă, Perina, perinița mea. Da, potolește-te, lasă-mă că să... Ia spune. Adevărul. Andreea o fura copilul Adelei și l-a dus la Miora. Te-ai relaxat și o luăm de la cap, da? Eu vreau să... Nu, adică tu mă iei pe mine de nouă și începi să mă frești pe mine la melodie cu copilul la Adela. Te rog eu... Spune că vreau să știu tot, nu mai vreau să fiu mințit. Am înțeles. Și te duci la Balamu? Trebuie să vorbim, Nuții. Alta. Ce faci, Delioară? Da, făi, lasă-mă, pui ceva pe mine și viu la tine în cameră și vorbim. Hai. Nu, zi aici și ai de spus. Că eu nu mai las singură pe Nuțâca niciodată. Stai liniștit că nu-i fa nimic. Încă. Păi, nu încep cu de-astea, că eu sunt în șoc post-traumatic acum. Sunt convinsă. Hai să mergem. Eu acum, ce mă iei așa în chiloți? Dacă zic că viu, uite, te conduc. Uite, și viu acum, imediat. Te aștept, Nuții. Am înțeles. Hai că vezi că mă așteaptă fata asta. Hai, ia și să mă schimbă. Și nu ai tu grijă, că ne lămurim. Te bag în ședință. Una, două. Una, două ce? Ședință. Una scurtă. Ești! Nu mai fă... Nuțâca. Ești că trebuie să mă schimb. Păi schimbă-te. Te rog eu.